Salut, eu sunt Andrei și ăsta este primul meu episod de pe YouTube. Astăzi am zis să filmăm un Brawl Star, mâine altceva, poimâine altceva. Și acum trebuie să așteptăm pe cineva. Uitați, prietena mea, ne jucăm cu el. Așa, o să ne jucăm 2-3 meciuri de duo și 2-3 meciuri de altceva. Și, na. Trebuie să vedem ce brawler are. Ok. Hai, vedem ce reușim să facem. Eu am aproape 9000 de trofee, vreau să-mi fac câtva să deschid Megabox. Și aparent am aici un leon. Și da, cum ziceam, am aproape 9000 de trofee, o să filmez cum o să deschid Megabox. Nu mi-a mai picat nimic de foarte mult timp. Sper să reușim să câștigăm acest meci. Numărul Justin. Tara asta o să moară sigur pentru că este înconjurată. Dacă prind Piperul ăsta de la apropiere, s-ar putea să mă mor. Să nu mă prindă și el de la depărtare. Că sunt mort. Încercăm să-i luăm pe ăștia. Să dau de la apropiere. Ok. Easy. Și suntem în finală cu un Edgar și cu Piper. Justin îi bate. Eu mor. Așa. Și dacă vreți să ne mai jucăm Brawl Star, o să mă joc și cu fratele meu, am mai mulți prieteni. Așa, și am câștigat meciul ăsta. Un trofeu. Mai jucăm unul. Sau mai multe. Ok. Așa. Dacă vreți, mă pot juca Brawl Stars și cu voi, care se uită la acest videoclip. Așa. Avem sus un Nem și un Byron. Să-mi scrieți în comentarii ce părere aveți despre noul Brawl Pass. Mie-mi place. Poate o să-mi iau, nu? Nu, mi-l Avem aici un Spike care a rămas mai puțin în viață. Un Colonel Ruffs. Care am dat puțin damage. M-am bătut eu cu ăștia, o strâns Justin 7 power cubes-uri. Eu s-ar putea să mor. Ok. Avem aici un Byron de 8 power cubes-uri, care nu cred că are coechipier. Nu are. Ce mai bun, un Byron de 1, de 8 care e singur sau 2 de 9? Zic că 2 de 9. Place la Colonelul Ruffs care hitul destul de range-ul destul de mare și mai și ricoșează, face un brawler perfect. Așa l-am luat. Byronul ăsta e cam hartă de deportare și nu știu, o să ne descurcăm. Eu am murit, sper ca Justin să-l bată. Oh, i-a dat-o bine asta.
Ultimata e de foarte, foarte mult. Acum cred că o să băgăm un meci de... Nu știu, stați să vede. Meci de Siege nu-mi place. Cred că un meci de Brawl Ball să băgăm. Și o să mă bag Coco. Carl. Da, cred că nu știu să băga cu Byron, pentru că Byron nu este absolut deloc bun la solo. La Showdown. Nu știu cum se pronunță. La solo sau la duo. El mai mult este de 3v3. Cred că se dea gol. Faza e că el are mai multe trofee, ați văzut, are aproape 20.000 de trofee și are ăștia cu hiper mai buni. Și eu cum sunt mai nap și am mai puține trofee, nu sunt învățat cu de ăștia. Să încerc să-i bag pe ăștia doi, că se poate duce Justin cu mingea. Asta e, cred. Ok. Nu. Bun. Mă trage. Să băgui netul. Nu știu, în ultimul timp am și niște probleme cu netul. Ne cam rupă ăștia. A intrat rău pe ea. S-ar putea să dea gol? Da. Bine, boss. Sper să nu ne luăm acum gol, că suntem rip. N-aș vrea să pierd. Cum o dată pe asta. Și cam atât a fost cu acest episod. Dacă vă place, o să mai fac așa alte episoade. Poate tura viitoare o să deschid niște chesturi și pa, pa!